Au fost, cred că, peste 50 de oameni, toți cei care țin și vorbitori de limbă rusă, le-am vorbit și în limbă rusă, le-am vorbit și în română, fără îndoială, pentru ca oamenii să înțeleagă că cei care stau la guvern nu sunt niște mastodonți și ihtiozauri, da? Dar sunt oameni normali care se îngrijesc ca situația din această țară să fie una liniștită, stabilă și că de acest lucru depinde în continuare ca oamenii ăștia să primească salariu, să primească pensie, așa cum sunt ele. Că nu satisface toată lumea, este ok. Dar dacă nu am primit deloc, o să fie mai bine? Toată lumea își pune întrebările astea. Când le spui lucrurile astea în față. Noi 3 luni de zile, oameni buni, funcționăm pe cont propriu. Și numai datorită primului ministru Filip, vă rog să mă credeți, nu de atât că e colegul nostru de partid. Eu lucrez cu al 4-lea prim-ministru. O asemenea organizare și ordine în guvern și o componență nominală a cabinetului de miniștri nu a existat cel puțin de când sunt eu ministru. Sunt oameni serioși, sunt oameni dedicați. În general, guvernul lucrează ca ceasul. Oamenii sunt foarte determinați. Vreau să vă spun că alaltăieri s-au întors din Washington ministrul finanțelor Octavian Armașu și guvernatorul Băncii Naționale, domnul Cioclea, care au fost extrem de bine apreciați la Washington și cred că într-o săptămână, așa cum am vorbit cu premierul, într-o săptămână la început de mai vine misiunea Fondului Monetar Internațional, nu în misiune de recunoaștere, dar misiune de negociere a condițiilor de debranșare a acestor fluxuri financiare. Deci eu, încă o dată, vreau să-mi cer scuze că v-am reținut. Eu vreau numai să vă rog și să aveți încredere și în partid, și în conducere, și în primul ministru, care, vă spun încă o dată, este cel mai bun și cel mai competent prim-ministru pe care l-a avut până acum, cel puțin de când eu mă aflu membru Comitetului de Ministri. Dragi colegi, concluzionăm. Tot ce am vorbit astăzi e pentru mine foarte important și o să transmit. Eu vă salut și vă doresc să aveți florii frumoase și sărbători pascale frumoase, aveți încredere în partidul vostru. Mi-e foarte greu, dar o să mergem înainte cu îndrăzneală. Mâini și unițeli, nu mor caii când vor câini, așa? Știți dumneavoastră lucrul ăsta. Așa că aveți toată încrederea și vă rog frumos aici la Bălți, țineți-vă grămăjoară, fiți solidari și încercați să, dar eu o să transmit și doleanța dumneavoastră ca să venim la Bălți mai des. Chiar că Bălțiul este a doua capitală și aici miniștrii trebuie să fie în fiecare săptămână. Absolut în fiecare săptămână și în colectivele de muncă și în instituțiile de învățământ și peste tot. Și la cultură și prin raionul trecut, la Glodeni a fost, acolo a fost, dar la Bălți nu nimeresc. Și tot timpul trec prin Lâmbă. O să vină și premierul prin Facebook îi vedem, a fost și acolo, a fost și acolo, dar la Bălți n-ajung. Cine vă mai trebuie dumneavoastră? Țineți dumneavoastră tot săptămâna.